Ministerul Sănătății ar putea fi remaniat, este anunțul făcut de premier în această după-amiază. Florin Câțu nu s-a exprimat direct că îl va demite pe Vlad Voiculescu, dar a spus că este o chestiune de onoare și că revocarea este decizia sa. Totul după scandalul evacuării Spitalului Foișor. După tăcere de mai bine de 24 de ore, Ministrul Sănătății a avut și el o primă reacție. Din nou, Voiculescu a dat vina pe directorul unității medicale. Colega mea, Andreea Cercel, are însă mai multe detalii. Andreea, bună seara! Ce a mai declarat Florin Câțu? Bună seara, Marius. Premierul Florin Câțu a declarat în această după-amiază faptul că și alte spitale din România au fost transformate în unități COVID, precum cazul Spitalului Foișor, însă și el este nemulțumit de modul în care au fost transferați și tratați pacienții. De asemenea, Florin Câțu spune că era o secție necesară, întrucât la nivel național mai sunt libere doar 6 paturi la ATI. După cum ai spus și tu, însă, nu se știe însă nimic despre demiterea ministrului sănătății și premierul a spus faptul că dacă cineva va lua această decizie, el este în măsură. Pe de cealaltă parte, Vlad Voiculescu a declarat tot astăzi faptul că Spitalul Foișor nu se află sub conducerea Ministerului Sănătății, astfel încât el nu poate să ia o decizie peste managerul unității. De asemenea, această decizie, spune el, era necesară întrucât în spital există 26 de paturi la ATI, dintre care doar 3 erau ocupate. Vă reamintesc faptul că în Spitalul de Ortopedie Foișor erau internați 105 pacienți, 13 dintre ei au fost transferați către alte spitale, precum Elias, Floreasca, Spitalul Universitar Bagdasar, iar dintre cei rămași, 25 urmau să aibă intervenții chirurgicale, iar restul au fost trimiși acasă, fiind deja operați. Marius? Cine ar trebui să facă acum un pas în spate? Este vorba de onoare aici, să vedem dacă mai este onoare în România. Remanierea sau o decizie despre un ministru din cabinetul acesta, o va lua doar premierul. Iar aceste decizii nu se discută, ele se vor anunța. După mai multe decizii și afirmații controversate, ministrul sănătății Vlad Voiculescu pare tot mai aproape de remaniere. Dacă după scandalul ordinului privind îngroparea decedaților de COVID, premierul nu s-a exprimat, acum evacuarea în miez de noapte a pacienților de la Spitalul Foișor a stârnit nemulțumire la Palatul Victoria. Vlad Voiculescu devine însă pe managerul unității medicale. S-a întârziat nepermis de mult cu transferul pacienților și acordul managerului, respectiv formalitățile întocmite de conducerea spitalului și de ASSMP, au venit ultimele și trebuie să spunem că au venit cu întârziere. Spitalul Foișor nu este sub autoritatea Ministerului Sănătății, ci a Primăriei Municipiului București și a ASSMB. Mai pe scurt și mai pe românește, Ministerul Sănătății nu poate decide peste un manager de spital aflat în subordinea unei primării. Mai mult, Ministrul Sănătății susține că pacienții au înțeles de ce au fost scoși noaptea pe tărci din spital. I-am sunat personal pe fiecare dintre cei externați, pe mulți i-am sunat personal în cursul zilei de ieri și de astăzi. Fără excepție, cei cu care am vorbit și-au declarat solidaritatea cu cei care acum se luptă pentru propria viață. În vremea naziștilor ar fi fost la fel. Doi pe ăștia afară, o să moară câțiva, o să moară toți din alții. Vlad Voiculescu spune că decizia a fost luată și pentru că mai bine de jumătate din locurile din Spitalul Foișor erau libere. Acum, în unitatea medicală sunt 4 pacienți cu COVID intubați, 14 pe măști cu oxigen cu presiune continuă, 6 pe secții și un pacient instabil.